Perfect. Bună, bine v-am găsit la seria de podcasturi Consciously Awakening. Astăzi avem episodul 13 și l-am invitat pe Pavel Plevinski să vorbim despre multe chestii interesante, chestii spirituale și să vedem cum putem să integrăm chestiile astea. Vom vorbi despre interpretarea viselor, conexiunea cu subconștientul, sexualitatea trezită, armonizarea energiilor masculine și feminine și trezirea spirituală. Foarte interesant. Pavel, cum ești? Salut, foarte bine. Bine v-am găsit și mă bucur să fiu aici. Sunt curios să vedem ce iese, apare. ce apare. Da. Sigur va apărea ceva pozitiv, zic eu. Asta e clar. Asta e clar. Tu ești acum la bunica, ați jucat cărți acolo, de acolo filmezi? Exact, m-am relaxat, sunt la bunica în birou. Da. În seara asta de aici o să... Ok. Hai să începem. Zine puțin despre tine, cu ce te ocupi, cine ești, ce faci? Sunt coach și lucrez cu oamenii. Lucrez în general pe armonizarea masculin-feminin, chestiuni legate de relații, provocări în relații. Bineînțeles, aici intră și partea de sexualitate trezită, trezirea energiei sexuale, canalizarea ei în ceva anume, într-un obiectiv sau... Vreau să te întreb, are legătură cu Tantra, toată chestia asta? E vorba de Tantra? Pentru că am auzit de conceptul ăsta, nu știu exact ce înseamnă sau ce e, dar din câte am auzit are legătură cu energia sexuală și trezirea energiei, nu? Da, clar are legătură cu Tantra, însă eu nu lucrez specific cu tehnici tantrice. Eu lucrez mai mult pe partea mental-emoțională, de deblocare. Dacă ai un blocaj în cuplu legat de comunicare sau de sexualitate, de exemplu, mă uit strict acolo, să văd de unde vine. Dacă vine din copilărie, dacă sunt tipare preluate din familie și lucrez pe partea mentală emoțională. Ca să se rezolve. Și cum îți dai seama care e cauza, de unde vin aceste energii sau de unde vin blocajele? Cum îți dai seama? Prin dialog. Pun întrebări și de cele mai multe ori răspunsul se află în cuvintele persoanei cu care lucrez sau uneori printre cuvinte. Uneori e un pattern mai ascuns și îl intuiesc. Fie din ce spune, fie intuitiv, energetic. Foarte interesant. Bine, hai să începem cu interpretarea viselor, că asta am notat eu prima dată aici, pentru că mi-ai zis în chat. Zi-ne un pic ce înseamnă, ce interpretăm acolo, care-i procesul. Asta e o pasiune de-a mea pe care mi-am dat voie să explorez relativ recent, cu toate că sunt pasionat de simboluri, vise, arhetipuri de mult timp. De vreo 2 luni am început să scriu despre asta și au început să-mi scrie oamenii cu tot felul de vise, să mă întrebe ce reprezintă un vis sau un simbol. De exemplu, mi-a scris chiar zilele trecute cineva care a visat că venea la el o persoană cu un șarpe mort pe un băț, agățat de un băț. Și m-a întrebat ce înseamnă chestia asta, că e foarte ciudat, adică aparent ai zice că n-are niciun sens. Și i-am spus că ambele simboluri, atât șarpele cât și bățul, au legătură cu înțelepciunea. Sunt simboluri pentru înțelepciune, pentru conexiunea cu acea claritate interioară, pentru discernământ. Și asta fac de obicei când sunt întrebat de vise, mă uit la imaginea de ansamblu și aici e un principiu de bază pe care îl folosesc. Atât visele cât și poveștile, miturile au principiul ăsta de bază care ne ajută să înțelegem sensul profund, cum ne ajută, care sunt mesajele. Și acest principiu este că spune că toate personajele și toate elementele din vis sunt părți ale întregului. Adică dacă visezi, de exemplu, pe mama, tata și mătușa, aceste 3 persoane sunt simboluri pentru aspecte din tine. Adică nu trebuie văzute ca ceva separat, ca
personaje sau elemente separate. Da, deci orice ai visa, visul are legătură cu tine și acolo se încearcă să se trimite niște mesaje poate din altă dimensiune, din alt tărâm, din alte stări de conștiință. Din Da. suflet. Da, exact. Foarte Asta interesant. e important. Să știi că totul în vis este despre tine și fiecare element sau personaj îți reflectă un anumit aspect interior. Și de cele mai multe ori atunci când visezi persoane cunoscute, nu este vorba despre ele. Foarte rar, sunt și excepții, dar de obicei e vorba despre tine. Dacă visezi pe bunica, e important să te întrebi ce reprezintă bunica pentru tine. Poate e vorba de afecțiune, blândețe, atunci asta vrea să spună visul. Nu că bunica a făcut ceva, ci că acea parte din tine care îți oferă blândețe, afecțiune, are nevoie de atenție, să-i dai energie. Și mă gândesc că noi avem vise în funcție de ce avem noi nevoie să experimentăm în viața de zi cu zi. De exemplu, dacă eu am nevoie de mai multă afecțiune, atunci îmi vine un vis cu un simbol care îmi zice că da, uite, ai nevoie de mai multă afecțiune sau poate am nevoie de mai multă dragoste sau poate am nevoie, nu știu. Deci tot ceea ce visăm are legătură cu ceea ce avem noi nevoie și chestiile astea vin cumva din părți care sunt neîmplinite în noi, nu? Da, clar. De cele mai multe ori visele vin ca o completare a vieții noastre de zi cu zi, adică ne transmit mesaje și resurse, dar pot să fie pe pozitiv, să o visezi, de exemplu, pe bunica care te mângâie și îți spune vorbe de suflet și te încurajează. În cazul, un exemplu de care ai spus tu, că ai nevoie de afecțiune. Sau poți să visezi un balaur care te fugărește printr-o peșteră, știi? Adică poate să fie și pe pozitiv și pe partea de umbră. Și probabil balaurul care te urmărește și fuge după tine reprezintă că nu ți ai, cum să zic, you didn't face your fears, nu ți ai, cum să zic, temerile. Da, că nu ți-ai înfruntat temerile, da, și că e un aspect în tine care e atât de deconectat de iubire și de sursă, încât se consideră un balaur. Și, practic, e o parte din tine neiubită care se simte ca fiind un balaur, dar nu e un balaur. De cele mai multe ori e un copil interior, neiubit, respins, nerecunoscut. Da. Da, și tu ești cumva coach pentru chestia asta și foarte interesant că ajuți oamenii să dezvăluie ce au ei nevoie. Țin să cred că fiecare dintre noi avem nevoie de câte ceva în viață și câteodată simțim că este golul ăla interior și că ne lipsesc anumite chestii. Dar uite că vin visele, vin tot felul de simboluri, vin tot felul de mesaje care ne ajută să ne găsim de fapt ceea ce avem nevoie. Foarte interesant. Și cred că în vis apar și sincronicități, nu? Câteodată. Clar, da. La fel ca în realitatea fizică și în vis pot să apară sincronicitățile. Și vreau să mai împărtășesc încă un principiu care mă ajută să descifrez visele, pentru că uneori par întortocheate și dacă te uiți din perspectiva rațională, mentală, logică, uneori nu au sens, știi? E greu să găsești sensul din perspectiva asta mentală. Însă subconștientul, la fel ca și sufletul, funcționează în imagini sau simboluri. Și atunci, ca să înțelegi sensul, să primești mesajul de care ai nevoie, e important să dai voie să vezi puțin dincolo de logică. De logică, asta, da. 1 plus 2 fac 2. Da. 1 plus 2 poate să facă 5 în vis. Și să dai voie să gândești paradoxal, să gândești intuitiv. Și atunci, mult mai ușor o să ajungi la esență, la mesaj. Foarte interesant, foarte interesant. Ce ne recomanzi în legătură cu topicul ăsta? Ce ar trebui să facem în ceea ce privește visele? Cum ar trebui să le vedem? Pentru cei care nu lucrează cu tine, pentru cei care se uită la podcastul ăsta, ce ar trebui să facă? În primul rând să dormiți bine. E suficient.
Dacă vrei să ai vise semnificative pe care să le și înțelegi, e important să odihnești, asta e clar. Adică să ai o Dar stare pe cât lângă mai asta, clară. Da. da, pe lângă asta te ajută să ții un jurnal al viselor. Dacă vrei Mhm, mhm. să le înțelegi mai bine, eu obișnuiesc să-mi las tot timpul lângă pat agenda sau un jurnal sau ceva de scris, ca dimineața să-mi scriu. Uneori îmi amintesc tot visul cap-coadă, alteori doar anumite părți. Dar chiar și așa mi le scriu și le contemplez să văd ce se mai întâmplă acolo în subconștient. Și obiceiul ăsta mă ajută să fiu conștient de sine și să fiu în contact cu acea profunzime interioară care îmi dă materialul cel mai profund și brut, aș spune, de lucru. Adică subconștientul nu are filtre, nu stă să se gândească, cum să spun, îți arată ce e în profunzimea ta. Dacă vrei să vezi bine, te ajută, dacă nu, asta este. Da. O să te confrunți probabil și în realitatea fizică cu anumite provocări, dacă nu asculți, dacă nu ești atent de ce se întâmplă. Deci te zici că lucrezi și cu conexiunea cu subconștientul, nu? Da, clar. Ok, și ce reprezintă chestia asta de fapt? Care e purpose-ul ei? Cum ne dăm seama că o chestie vine din subconștient sau din conștient? Sau cum ajungem adică trebuie să devii mai conștient de subconștientul tău? Da, subconștientul e baza de date, baza ta de date, unde sunt toate amintirile, trecutul tău, pattern-urile tale. De partea conștientă, ești oricum conștient, că de asta îi spune conștient. Da. De subconștient, doar uneori, prin contemplare, prin meditație, prin lucru cu sine, terapie, coaching, ajungi să fii mai conectat și cu partea de subconștient. Și pe măsură ce te cunoști tot mai bine, îți observi pattern-urile, modul în care funcționezi, nevoile, încet se lărgește portalul, dacă pot spune așa, între conștient și subconștient. Și poți să-l accesezi mai ușor. Am înțeles. Întrebai cu ce ne ajută asta? Păi ne ajută atunci când vrem să schimbăm un comportament, de exemplu, sau o atitudine, care știm că nu e sănătoasă, că nu ne face bine, dar totuși ne vine să o facem într-un mod impulsiv. Poate că e vorba de vicii, poate că e vorba despre un comportament inconștient în relația de cuplu. Se întâmplă să facem lucruri care știm că nu sunt bune pentru noi. Și atunci ne uităm în subconștient prin diverse tehnici, acum sunt foarte multe, ca să vedem de unde vine acel pattern. Și odată ce ajungi la cauză, înțelegi ce e deliberat și care sunt lecțiile, probabil pentru care repeți acel pattern, poți să le liberezi, să mergi mai departe. Da, este foarte important să ne dăm seama de pattern-urile care le avem. Pentru că mi-am dat seama că, de exemplu, un pattern mental poate să ajungă la un pattern comportamental. Adică să gândești în același zi anumite chestii și să ajungi să fumezi din cauza asta, poate, sau să ajungi să nu faci chestiile atât de conștient. Da, și este foarte important să ne dăm seama, pentru că eu îmi dau seama că în univers, de fapt, totul e un pattern, chiar și conștiința umană. Noi operăm în funcție de pattern-uri. Și îmi dau seama cât de important este să avem acea claritate în comportament, acel flow și să devenim cât mai conștienți. Deci lucrul cu subconștientul este pur și simplu să devenim mai conștienți de noi înșine. Dă-mi un exemplu de cum lucrezi tu cu subconștientul. Să zicem că eu acum sunt un client de-a tău și să zicem că vrei să lucrezi cu subconștientul meu. Ce m-ai întreba sau care ar fi? În primul rând te întreb care e intenția. Dacă vrei să luăm un exemplu, hai să luăm un exemplu concret, relevant pentru tine și spune-mi care e intenția ta. Ce ți-ar putea să-ți clarifici? Intenția mea este să mă iubesc pe mine mai mult, să zicem. Ok, să te iubești pe tine. Și alege acum, te rog, 2 numere de la 1 la 12 pentru intenția ta. 1 și 6. 1 și 6. Care este
dintre 1 și 6, care este soluția și care este problema sau provocarea? 6 este problema, 1 este soluția. Bun. Ai ales 2 arhetipuri. O să începem cu 6 pentru că asta e problema. Ok. Nu? Asta ai spus. 6 este artistul. Lucrez cu arhetipuri și cu virtuți, care sunt esențele arhetipurilor. Și așa ajung la... dacă vrei, programul... Înțeleg, nu un pic, mai pot să aleg între 1 și 2. Ok, spune. Unealta prin care ajung la subconștient. Și arhetipurile astea mă ajută în acest proces. Poftim? Mă gândesc că sunt 12 arhetipuri, dacă mai pot să aleg de la 1 la 12? Da. Ok, exact. 12, ok. Da. Ok, super. Tu ai ales 6, ai ales artistul cu nevoia de a fi autentic, de a se exprima. Și aici probabil că întâmpini provocări. Din câte te cunosc, ești o persoană autentică și ești conectat cu bucuria și ești energic. Dar poate uneori îți mai apar gânduri, îndoieli legate de asta. Și soluția vine de pe arhetipul maestrului, care are ca virtute integritatea. Și nevoia lui este de a fi prezent. Prin prezență te conectezi cu integritatea și, de asemenea, aici, pe arhetipul maestrului, poate fi tendința de identificare cu gândurile sau cu emoțiile, care și tu că ne scoate din prezență, ne scoate din integritatea noastră nativă și ajungem să ne pierdem uneori în filme mentale, emoționale. Foarte, da. Și să avem impresia că nu suntem întregi. Da. Eu zic că e doar o impresie, o iluzie, dar poate să pară reală. Bun, foarte interesant. Foarte interesant cum lucrul ăsta cu arhetipurile te pot ajuta să găsești soluții. Foarte interesant. Hai să vorbim acum, uite, am notat aici sexualitate trezită. Cu asta ai început tu, de fapt, dar m-am dus eu pe primul topic, care era interpretarea viselor. Ce înseamnă pentru tine sexualitatea trezită și cum o manifesti? Faină întrebare. Înainte să vorbesc despre sexualitate trezită, aș vrea să facem conexiunea, că am explorat deja mai multe domenii și aș vrea să creăm o conexiune, știi, să nu pară că vorbim așa despre toate și nimic. Ok. Și am început cu subconștientul, conexiunea cu subconștientul și interpretarea viselor. Aici e clar că sunt conectate, pentru că visele vin din subconștient și pe măsură ce înțelegem acele mesaje sau vise, ne ajută să fim mai conștienți de noi, să ne păstrăm echilibru interior și să trăim o viață mai armonioasă. Și acum m-ai întrebat de sexualitatea sacră. Aici e o conexiune foarte frumoasă între ce am vorbit până acum și ce urmează despre sexualitate. Eu văd sexualitatea ca fiind fundația ființei noastre. Asta și din perspectivă fizică, pentru că sexualitatea este la bază, este aproape de centrul de echilibru, și din perspectivă spirituală sau psihologică. Dacă ești împăcat cu sexualitatea ta, dacă o accepți și îți dai voie să te bucuri cu ea, vei simți echilibru și în celelalte aspecte ale vieții sau îți va da energie, entuziasm, drive. Dacă nu ești împăcat cu sexualitatea, dacă ai frustrări sau neîmpliniri în viața intimă, de obicei se reflectă și în celelalte aspecte ale vieții. Interesant. Eu simt că sunt conectate. Subconștientul, visele cu sexualitatea, în sensul că în intimitate se manifestă de multe ori părți mai profunde din noi, cu care nu suntem în contact tot timpul.
în viața de zi cu zi. Uh-huh. Pentru că acolo, în intimitate, nu trebuie, dar cumva se întâmplă asta. Să dăm jos măștile, rolurile și să fim mai autentici. Și întrebai cum văd sexualitatea trezită sau sexualitatea conștientă. O văd ca o conexiune profundă de la suflet la suflet între două persoane. Da. Care are Din la câte am bază... înțeles eu, sexualitatea reprezintă și life force-ul care îl avem în noi, esența noastră. Energia vitală pleacă din energie sexuală. Energia Kundalini iară pleacă din energia sexuală. Exact. Da. Este foarte important să avem un balance acolo și să știm cum să folosim această energie. Și din câte am înțeles, energia sexuală reprezintă și creativitatea noastră. Da, clar. Și puterea de a manifesta are legătură tot cu sexualitatea. Da, foarte interesant. Da, este foarte important să învățăm să ne balansăm și mi se pare foarte interesant cum există o conexiune între ceea ce am vorbit până acum. Subconștient, interpretarea viselor și sexualitate. Bine, mai ai ceva de zis aici? Da, vreau să mai spun de fundație, că simt că e foarte importantă ca să ne putem bucura de o relație împlinită și o sexualitate conștientă sau trezită. E important să creăm, să construim în interior acea fundație care simt că are la bază prezența, să fim prezenți în relație, de acolo vine totul, din prezență, siguranța și afecțiunea. Acestea trei simt că sunt nevoile de bază, fundamentale în relații. Și apoi sunt și altele, bineînțeles, și e important să ne dăm seama care sunt celelalte nevoi. Pentru că în funcție de persoane avem nevoi diferite. Și asta ne ajută să comunicăm mai conștient, să ne conectăm și să aducem conștiința în relație și în intimitate. Foarte interesant. Și mă gândesc că toate chestiile astea au legătură și cu următorul topic, care este armonizarea energiei masculine și feminine, că mi-ai zis asta înainte de... mi-ai scris pe chat că vorbim și despre asta, energia masculină și feminină. Din câte am experimentat eu am avut ceva probleme în partea mea de masculin și mi-am dat seama că aveam câteva chestii reprimate acolo și parcă nu puteam trece în acțiune, nu puteam fi autentic, nu puteam fi masculine, știi? Și o dădeam mai mult în pattern-uri de gânduri care reprezentau mai mult femininul, o dădeam mai mult în chestii de vibrație care reprezentau adicțiile. Zi-mi un pic cum balansăm energia asta și ce ar trebui făcut în sensul ăsta, să balansăm energia. Să ne armonizăm. Să ne armonizăm, energia masculină cu cea feminină. Da. În primul rând, cred că e importantă sinceritatea și să ne observăm cu sinceritate și să vedem în ce extremă avem tendința să mergem. Pentru că unele persoane, atât femei cât și bărbați, tind să meargă într-o extremă masculină și altele au tendința să meargă într-o extremă feminină. Deci e important să vezi tu în ce parte ai tendința să mergi și să îți dai seama de ce ai tendința să faci asta. De obicei are legătură cu dinamica dintre părinți. Dacă ai fost, poți să zic de tine ca exemplu? Sigur. Nu știu care este dinamica, zic doar ca exemplu, ok. Care îmi vine, da. Dacă tu, de exemplu, ai fost mai apropiat de mama și tata era genul de bărbat sever, dur, critic, atunci s-a creat această imagine că energia feminină, în subconștientul tău s-a creat imaginea că energia feminină este mai sigură. E mai safe să stai în energia feminină. Și, de asemenea, e posibil să se fi creat și un fel de promisiune interioară
Și asta se întâmplă în raport cu părintele cu care nu ne-am înțeles. Dacă nu te-ai înțeles cu tatăl tău, copilul interior s-ar putea să aibă promisiunea să nu fie niciodată ca tata. Și dacă tu, ca bărbat, ai o promisiune în raport cu tata, cu energia masculină, automat asta te va duce mai mult spre feminin. Și va fi tot timpul o rezistență să-ți asumi masculinitatea. Am înțeles. Vreau să te întreb, eu am auzisem din engleză de The Divine Masculine și The Divine Feminine. Acum, chestia asta, cum ar veni să zis divină, reprezintă și ele niște arhetipuri? Da, arhetipuri, aș zice că sunt energia masculină divină, se poate manifesta prin arhetipuri. Nu e în sine un arhetip. La fel și energia divină feminină. Adică... Mă gândesc că energia feminină s-ar manifesta ca și arhetipul artistului. Nu? Da. Sau, să zicem, dau și eu un exemplu. E posibil, dar aici, vezi, e așa delicată discuția asta, că dacă zicem că artistul e un arhetip feminin, cumva proiectăm frumusețea, arta, bucuria pe energia feminină, ca și cum ar fi doar feminin, și eu ca bărbat n-aș putea să fiu artist, ceea ce nu simt că e adevărat. Da. Și de asta eu arhetipurile cu care lucrez, cele 12, nu zic că sunt feminine sau masculine. Da, unele am putea spune că au potență masculină sau feminină, dar asta nu înseamnă că sunt așa sau așa. Pentru că se pot manifesta și din masculin și din feminin. Uite, de exemplu, războinicul, ca arhetip. Unele persoane au impresia că e un arhetip masculin. Dar e fals, pentru că se manifestă și din energia feminină, ca amazoană. Da. Știi? Da, auzisem de conceptul de The Warrior Queen, regina războinică. Și ea poate fi războinică și ea poate fi, cum să zic, standing up for herself. Da, deci nu e neapărat ceva dual, masculin sau feminin. E ceva mai objectiv, mai obiectiv. Da, și când ajungem să vorbim despre divinul masculin sau divinul feminin, acolo energiile sunt foarte clare din perspectiva mea, adică simt că sunt diferite ca vibrație, ca energie, dar în același timp sunt unite, se completează. Nu poți să vorbești de divinul masculin fără divinul feminin. Cumva simt că sunt tot timpul conectate într-o relație. Se armonizează. Da, și uite că unele persoane poate nu trebuie neapărat să fie într-un balans perfect între masculin și feminin. Poate ele se regăsesc mai bine în a fi mai feminini sau mai masculin. Deci nu este neapărat din punctul meu de vedere să stai într-un punct de mijloc, ci să-ți dai seama de fapt care e modul tău unic de a te exprima și pur și simplu să fii conștient de acolo. Da. Și să faci asta dintr-o poziție de sinceritate și înțelepciune, zice. Adică rezonez clar cu ce ai spus tu. Nu există niște tipare sau stereotipuri în care trebuie să te încadrezi. Așa e bine. Nu există asta. Dar să fii sincer cu tine și atunci când alegi, să o alegi conștient. Nu din delăsare sau n-am chef să mă schimb și atunci dacă eu ca bărbat, de exemplu, am tendința să merg spre feminin și pot să-mi zic că asta e natura mea, n-am chef să mă schimb, n-am chef să lucrez cu mine, să-mi văd rănile și să mă complac. Nu, să fie ceva asumat, adică chiar să-ți vină din suflet. Înțeleg. Da, foarte interesant, foarte interesant. Acum ziceam că mai vorbim despre trezirea spirituală. Asta e un topic cu care rezonez foarte mult și trecusem și eu printr-o trezire în 2014 și de atunci m-am schimbat complet, s-au schimbat foarte multe lucruri în viața mea, deși a venit și cu multă durere și cu multă suferință trezirea asta.
Și mi-am dat seama de fapt cât de puternică este conștiința umană și cât de multe chestii putem crea prin creativitate și prin conștiința umană. Mi-am dat seama de fapt că poate există și alte tărâmuri ale conștiinței, alte dimensiuni. Și tu mi-ai zis că rezonezi cu conceptul ăsta de trezire spirituală. Aș fi curios să-ți aud povestea. Super! Da, și eu eram curios și chiar vreau să te întreb cum vezi tu asta și mă gândesc să împărtășim amândoi. Da, sigur, da. Hai, începe tu. Ok. Povestea mea a început în liceu, în clasa, de fapt la trecerea dintre școala generală și liceu, între clasa 8 și 9. Atunci am avut prima trezire. Nu a fost chiar trezire, a fost un început de trezire în care am simțit așa o forță foarte puternică din interior care mă forța să schimb anumite tipare, ies din zona de confort, să îmi înfrunt fricile și să explorez lumea, cum nu o făcusem înainte, pentru că am fost un adolescent foarte timid, introvertit, retras și atunci, undeva între clasa 8 și 9, am început să citesc psihologie, cărți de dezvoltare personală, articole și m-am conectat cu motivația de a schimba. Credeam că pot să fac orice. Eram așa, am devenit dintr-o dată un adolescent visător cu viziuni foarte, foarte mari și imediat cum am început liceu a apărut și oportunitatea să explorez mai în profunzime această nouă pasiune a dezvoltării personale. Am aplicat pentru ceva proiect de liceeni și am primit o finanțare ca să facem ateliere de dezvoltare personală pentru alți liceeni. Eu împreună cu câțiva prieteni. Și am invitat psihologi, antreprenori, coach să ne vorbească despre diferite teme care erau de interes pe atunci. Și asta m-a scos foarte profund din zona de confort, pentru că am ajuns să vorbesc în public, în fața la zeci de liceeni, să merg prin licee, să promovez atelierele, să pun afișe, să fac tot felul de activități care erau complet din altă lume pentru mine, având în vedere că până atunci nu am stat decât în banca mea. Și asta m-a ajutat să văd că se poate mai mult. Și a fost așa o realizare mare pentru mine pe atunci. Foarte interesant. De obicei când se întâmplă o chestie de astea, cumva persoana se schimbă complet. Ne schimbăm radical. Și... Da, a fost o schimbare profundă. Da. Spune mai departe. Doar asta vreau să mă menționez că titlul proiectului de atunci era Fi liber. Deci atunci asta a născut dorința asta de libertate, de explorare. Da. Cred că vrei și tu să adaugi ceva. Nu. Doar ziceam că și eu când am experimentat trezirea asta în 2014, cumva m-am schimbat complet. Și povestea a început când eram în clasa a 12-a, la începutul clasei la 12-a. Cumva am început să simt anumite energii în corp, niște energii foarte intense. Și apoi am dat de concepte cum ar fi Kundalini sau trezire spirituală. Adică pur și simplu când s-a întâmplat chestia asta la început, credeam că I was going crazy. Credeam că, nu știu, nebunesc și că am nevoie de doctor sau că am nevoie de medicamente. Dar apoi am dat de tot felul de concepte și de canaluri de YouTube care vorbeau de fapt despre trezirea spirituală. Și pentru un an de zile energia a fost foarte intensă și foarte pozitivă și mi-am dat seama cât de amazing era totul. Și după, mi-am dat seama cât de înaltă poate fi conștiința umană și cât de mare este potențialul nostru ca și oameni. Și totul a fost amazing. Apoi a urmat o perioadă de shadow și cred că mi s-au
desfăcut foarte multe chestii din subconștient. Cred că am ajuns să dau release la anumite energii de acolo și acolo a venit și suferința. Deci awakening-ul meu nu a fost doar pozitiv, cumva am avut parte și de multă suferință, dar toată chestia asta m-a ajutat să balancez și să aduc în balans energiile astea și să devin mai conștient de mine și m-au ajutat pur și simplu să-mi dau seama care era de fapt umbra mea, care era darkness-ul meu și m-au ajutat de fapt să devin mai puternic în proces. Da, și mi-am dat seama că de fapt există atât de multe chestii de care nu eram conștient. Existau foarte multe chestii și am devenit foarte curios despre cum funcționează universul, am devenit foarte curios despre cum funcționează conștiința umană și am devenit curios de tot felul de concepte spirituale, cum ar fi a cincea dimensiune sau energia Kundalini sau astral traveling, călătoria astrală. Da, și acum au trecut, de atunci mi se pare că au trecut 6 ani jumate și acum îmi dau seama că ajung încet să balancez energiile astea și că încet... Bine, am trecut și prin Dark Night of the Soul, noaptea neagră a sufletului, în care pur și simplu simțeam că, la un moment dat simțeam că nu mai pot să duc energiile alea, a fost atât de intens. Și acum încet încep să aduc în balans energiile și să devin mai conștient de mine și să devin mai puternic în procesul ăsta. Și acum am început să devin curios care este scopul meu în viața asta. Adică care sunt darurile mele și care este creativitatea mea și cum aș putea să le pun în practică. Da, și cred că trăim într-o eră a trezirii și cred că tot mai mulți oameni ajung să-și trezească energiile astea și tot mai mulți oameni ajung să creeze la un alt nivel. Din câte am înțeles, s-a încheiat un ciclu al calendarului Maiaș în 2012 și de atunci au intrat niște energii pe planetă care pur și simplu schimbă conștiința multor oameni. Și cred că este un trend bun, este o nouă viziune care este chiar bună, trezirea spirituală, și cred că tot mai mulți oameni ajung să se trezească la energiile astea. Da, exact. Ce mai avem de zis? Au trecut 40 de minute. Eu podcasturile le fac în jur de 40, 50 de minute, o oră. Dacă mai ai tu ceva de zis? Da, vreau să împărtășesc o perspectivă legată de trezirea spirituală. Îl ascultam într-un timp pe Adi Ashanti și îmi place mult modul în care vorbește. E foarte coerent și clar discursul lui și ca și cum ar face o transmisie de claritate. Deci îl recomand. Și la un moment dat am ascultat un speech despre trezirea spirituală și au prezentat ideea sau perspectiva asta cu care am rezonat și am observat-o și în experiența mea de-a lungul timpului. Spunea el că există 3 tipuri de trezire spirituală. Trezirea spirituală care apare la nivelul minții și prima dată când am trăit genul acesta de trezire, mă uitam în oglindă și m-a pufnit râsul. Deci, și am râs așa în hohote, out of nowhere, fără niciun motiv, pentru că mi-am văzut pentru prima dată toată construcția egotică, toate tiparele. Și cum mă luptam cu mine, cum mă judecam, cum încercam să fiu mai bun, dar de multe ori prin presiune sau judecată de sine. Și mă pufni râsul că mi-am dat seama pentru prima dată că eu nu sunt structura aceea, eu nu sunt gândurile mele, nu sunt emoțiile mele. Și atunci, de acolo s-a născut această claritate și, bine, a început. Povestea și procesul au continuat, dar atunci a fost primul moment așa foarte clar în care am văzut cine sunt dincolo de povestea mea. Și asta e primul tip de trezire, la nivel de mental sau conștiință. Apoi, un alt tip de trezire este trezirea ce apare la nivelul inimii. Și asta am simțit-o de câteva ori de-a lungul vieții ca o deschidere profundă și ca o explozie, ca o revărsare sau cascadă de iubire. Și la fel, în momente de grație în care nu pot să zic că se întâmpla ceva care să
provoace această deschidere. Pur și simplu, mergeam pe stradă, eram în autobuz sau conduceam și mă uitam în jur la oameni și nu-mi venea să cred cât de frumos și cât de multă iubire este în fiecare om, chiar dacă unii nu sunt conștienți de asta. Da. S-a întâmplat de câteva ori să mă uit așa și să-mi vină să plâng de fericire. Foarte interesant. Pentru că era un moment de deschidere, de trezire la nivelul inimii. Și cel de-al treilea tip de trezire este la nivelul bazinului sau al energiei vitale sau al Kundalini, trezirea lui Kundalini. Și despre asta se spune că e cea mai profundă. Intensă, și da. Vine și cu schimbări de proporție. Adică deschiderea inimii aduce iubire, deschiderea minții aduce claritate, e tot ok. Dar când se deschide și se trezește energia Kundalini, poate să aducă și foarte multă energie, dar poate să aducă și shadow, umbre și tipare și provocări de integrat. Și asta vine după ce trecem de partea de integrare, care e foarte importantă și poate să dureze luni de zile sau ani. Atunci ne aduce o putere mai mare de manifestare, o relaxare în natura noastră interioară, conexiune cu creativitatea și conexiune cu noi dintr-o altă perspectivă, din perspectiva vieții, a existenței. Ne dăm voie să curgem, să fim una cu viața. Asta îmi simțit împărțesc. Adică ce am observat la mine e că a fost foarte intens într-un mod pozitiv la început, iar apoi a fost foarte intens într-un mod negativ. Deci, cum ziceai tu, trezirea asta a bazinului a adus și mult shadow acolo. Da, și știu. Nu știu dacă ai auzit de Stanislav Grof. Da. Da, el face legătura dintre psihoză și trezire spirituală. El zice că, de fapt, psihozele pot fi treziri spirituale și că, de fapt, energia asta Kundalini poate desface anumite energii care pur și simplu ajung să vină din shadow, niște energii care ajung să facă rău subconștientului și să facă rău corpului. Da, și îmi place tare spune. Da, te ascult. Spune. Vreau să zic de Stanislav Grof că el a venit și cu ideea sau conceptul de spiritual emergency, da. Care mi se pare foarte interesantă. Da. Adică și în România, spitalele de psihiatrie sau peste tot în lume, spitalele de psihiatrie, ajung oameni care au treziri spirituale și, de fapt, ei sunt bombardați cu medicamente și cu tot felul de substanțe. Când, de fapt, ei reprezintă o trezire spirituală și ar trebui tratați în alte moduri bazate pe healing și pe conștiință. Și da, interesant. Da. Bine, Pavel, ce să zic, foarte, foarte interesant podcastul, sper să mai facem pe viitor. Mersi mult că ne-ai adus perspectiva ta aici. Mersi mult că ai fost cu noi. Da? A fost o bucurie și să ne mai auzim. Eu îți doresc mult succes în ceea ce faci și la cât mai multe accomplishments, cât mai multe stări de bucurie și cât mai multă fericire. Ce să vă zic, mulțumim că ați fost aici cu noi și thank you for watching this. Episodul a fost în română, de obicei le fac în engleză, dar astăzi am zis să facem în română. Dacă vreți să faceți parte din această serie de podcasturi, simțiți-vă liber să-mi trimiteți un mesaj și dacă sunteți noi pe canalul de YouTube, puteți da un subscribe și un like sau comment, voi alegeți. Pavel, mersi mult și mulțumim și vouă că ați fost aici cu noi și see you pe next time.